dar nu mă ascultă. I ovaj nije mogao izdržati više. El n-a mai putut să rabde. Onda je stao i kaže, sestru, probudi je. Și atunci chiar i-a zis, soro, deșteaptă, A trezește. onda gleda u njega i kaže, a zašto ja? A de ce eu? Ti si joj spavao, ti je probudi. Tu ai adormit-o și tu o deșteaptă, trezește. Dakle, ako neko od vas bude spavao, znači ja sam kriv. Dacă cineva dintre voi doarme, eu sunt vinovat. I ja završavam ovo. Și atunci eu termin, dacă cineva doarme. Bine. U slici završenih događaja În imaginea ultimelor întâmplări, postoji jedan tekst koga želim podeliti sa vama. există un verset care vreau să-l împărțim împreună. I ja mislim da to je jedan od najkraćih tekstova, Este unul dintre cei mai scurți, ali jedna od najozbiljnijih opomena. foarte serios, o avertizare foarte serioasă. Kada se naše posljednje vreme uspoređuje sa vremenom prošlosti, În timpul nostru din urmă se compare cu timpul din vechime, onda Isus uglavnom koristi dva vremena. atunci Iisus folosește două feluri de Pa timp. kaže, kao što je bilo u vreme Nojeva. Așa spune cum a fost în timpul lui Noe. I onda nabraja šta je bilo, Și atunci spune cum a fost atunci. tako će biti u posljednjim danima. Așa e Domnul va fi